Șoim Roman, te pup la pulică. Nu, puiul meu, a fost o discuție, o provocare mică. Lasă-i treacu, a trecut, frate meu. Vrei să mă înjur cu lumea de Crăciun, mâncați și dacă e cineva nesimțit, boschetar, n-are familie, nu-și iubește familia, vrea să fie înjurat de Crăciun. Stau să mă înjur cu el de Crăciun. M-a urecheat un lăutar pe mine? Să-ți moară familia ta că m-a urecheat un lăutar pe mine. Zi să-ți moară cei mai drag că n-a chemat 100 de inși după el la aeroport. 100 să moară nepotul meu. Prietenii la frații mei. Și cum era să mă duc, să ce, mă cer cu prieteni la frații mei? Băga mea și pula în rasa ta și în lăutarii lui măta și în nația ta să-mi bag. Păi eu mă cer cu lăutarii, eu mi-am cerut scuze la copilul că eram greșit față de Paina Rom. Și a fost o provocare și am vrut să-l aduc acolo, la extrem. Da? A răspuns niște prieteni de-ai mei, încheie subiectul că îmi bag pula în rasa voastră de gunoaile, dracu, mă urechează pe mine niciun șmecher din România asta nu s-a născut, mă omor singur dacă mă urechează. Băga mea și pula în rasa voastră să-mi bag de jeguri de oameni fără familie, fără nimica, vorbiți de Crăciun prost să fiți înjurați de familii, futu-vă rasa în gură de jegurile dracu, de gunoaile dracu care sunteți. Păi dacă nu mi-e frică de o Românie întreagă, mi-e frică de un lăutar, băga mea și pula în rasa voastră de nebuni. Fă-i programul Țancă Zău, bă, să mor eu dacă îi mai fac. Nu-i mai fac, mâncați și pula ta. Dacă ca lăutar și ca orice vrei tu după lumea asta, nu e frumos cum faci, mâncați și pula ta. Vine să bagă în discuții, înjură, bate, taie, dar după care se duce la poliție și scrie: mâncați și pula ta, ori ești lăutar, ori ești smart, ori ești. Lasă-ne, mâncați și pula ta, în pace trăiască copiii tăi. Dacă trec la fapte cu tine, n-ai decât să mă bagi la poliție, cum l-ai băgat și pe Denom, cum l-ai dus și pe Denom la poliție, cum l-ai dus și pe Cani la poliție. Așa că lasă-mă treacu, am jurat și ei, am înjurat și eu, circare-te. Dar nu mai era cearta lor, mâncați și nu trebuia să bage, înțelegi? Nu trebuia să bage, frate. Nu pronunț numele lui băiatul ăsta care m-am certat cu el, mâncați și pula ta, pentru că nu m-am certat, s-a fost o provocare, o discuție, pentru că a răspuns niște prieteni de-ai mei care e familie cu el, nu vreau să-i fac de râs, să zică oamenii că n-am respect pentru ei. Ai înțeles? Răzvonele l-am făcut aseară, bă, că am postat din... Ai înțeles? Dintr-un magazin. Mi l-a închis, mâncați și pula.